Bună seara, Magda! Bună seara, România! Bună seara, bună seara! Bine te-am găsit, Livia! Mulțumesc pentru invitație. Eu îți mulțumesc că ai acceptat, pentru că știu că e un program foarte încărcat, dar mă bucur tare mult, pentru că vreau să le spun celor care ne urmăresc că Magda mi-a fost colegă de facultate, care a făcut și sociologie. Nu. Eu am făcut litere. Eu știu că ai făcut litere, dar la un moment dat, nu știu de ce am rămas eu cu impresia că totuși ai colaborat și cu cei de la sociologie la un moment dat, sau te vedeam eu mai des acolo și nu... Eram pe acolo, adică eram prin zonă, ne captam. Lasă, dragă, că ești cu soțul, fostul coleg de facultate. Vezi că tot. Da, noi am terminat la Iași. Magda, draga mea, spune-mi cum ai ajuns să fii terapeut Bowen și explică pentru mămicile care au copii cu dizabilități și nu numai. Cred că și cu siguranță terapia Bowen se îndreaptă și beneficiile acestei terapii sunt îndreptate către toată lumea. Probleme pentru părinți, copii, indiferent că sunt copii cu dizabilități sau nu. Dar am să te rog pe tine să faci intro-ul acesta și să ne povestești pentru toți cei care ne urmăresc și ne vor urmări de acum încolo. Povestea mea ca și terapeut a pornit dintr-o nevoie. Eu am mai povestit asta, am mai făcut câteva interviuri. La un moment dat am fost, în Austria, la schi, și acolo eram cu o prietenă de-a noastră foarte bună, Marcela Câmpian, care acum este instructor de Bowen în România, un instructor foarte bun. Eram împreună la schi. Adrian, soțul meu, a avut un accident de schi și atunci a primit pentru prima dată terapia Bowen. Fusese destul de grav, dar a doua zi s-a simțit extraordinar de bine și nu știa ce i s-a întâmplat. Mai bine decât era înainte, pentru că el avea dureri de spate și noi, și eu, mi-am rezolvat foarte multe probleme cu terapia Bowen și așa acesta a fost primul contact cu terapia Bowen. Deci, practic, noi am avut contact pentru că am avut nevoie și ne-am rezolvat noi problemele. De aici s-a deschis perspectiva și am ajuns să facem cursurile de Bowen. De atunci eram în Franța, noi am locuit în Franța 6-7 ani. Făceam naveta în România și ne făceam cursurile, ne-am școlit la Cluj, ne-am dorit foarte tare să ne facem cursurile cu Andrew Zopos. Este un instructor australian extrem de bun, care face cursurile în România și aici a dat această generație bună de instructori și pe România. Și ne-am întors în țară ca să practicăm terapia Bowen. Adriana a avut cabinet și acolo, în Franța, dar ne-am dat seama că piața terapiilor complementare este foarte mică aici în România și este foarte mare nevoie. Pentru că sistemul alopat, adică sistemul clasic, are limitele lui și terapia Bowen fiind una complementară, deci mergând mână în mână cu acest sistem clasic de tratare, da, a pacienților, aduce un plus. Da? Este o tehnică naturală? Este o tehnică manuală. Deci noi lucrăm cu mâinile, este o tehnică neuromusculară, practic constă în niște mișcări precise, niște mișcări de rulare pe niște puncte precise din corp. Se fac mișcările acestea pe inserții nervoase, pe burta mușchiului, pe fascie. Acestea induc corpul într-o stare de relaxare profundă și în funcție de afecțiune se declanșează practic acea abilitate a corpului de a se autoreseta. Pentru că această putere de vindecare este în noi, doar că prin stilul de viață pe care îl ducem, prin faptul că nu ne hrănim corect, nu ne hidratăm corect, da? Sau intervin la un moment dat anumite traume, poate o să vorbim și în cazul copiilor cu dizabilități, traume în timpul sarcinii mamei, în timpul nașterii, da? Care acestea pot genera anumite blocaje la nivel neuromuscular, iar terapia Bowen vine într-un mod blând și non-invaziv să deblocheze, practic să dea niște impulsuri corpului ca acesta să poată să deblocheze acea suferință.
Cam așa funcționează terapia. Este o terapie manuală, este foarte blândă. Adulții, cei mai mulți se relaxează profund în timpul terapiei, practic dorm. În timpul terapiei este bine, ia o pauză, da? Pentru că noi uităm să ne mai și odihnim, să-i dăm corpului ce trebuie. Suntem tot timpul în cât timp, Magda? Asta în funcție probabil și de starea pacienților, nu? În cât timp apar rezultatele? Este în funcție de afecțiune. Deci cu cât trauma este mai recentă, cu atât terapia Bowen funcționează mult mai repede. De exemplu, pe traume osteomusculare, da? Întorsă sau, nu știu, lumbago, da? Este suficient o singură ședință, pentru că atunci a intervenit trauma, se lucrează pe zonă, se deblochează. Pentru suferințele care au intervenit în timp, deci pentru tot ce înseamnă cronic, este nevoie să intrăm în așa zisele protocoale Bowen. Avem niște protocoale orientative pe care noi ca terapeuți le adaptăm în funcție de pacienți. Întotdeauna contează foarte mult cum investighezi un pic cazul, da? Contează mult să știi cam ce face pacientul acasă, care este contextul, da, în care trăiește, să investighezi așa puțin, să știi, pentru că totul este legat, da? Totul este legat. Iar în corpul fizic, practic, se manifestă multe dintre tulburările emoționale și mentale, pentru că știm cu toții, nu este atât de ușor, este foarte mare presiune socială. Da? Contextul în care trăim, contextul vieții este unul nu foarte aplecat către natural. Da? Uite, vezi, ne digitalizăm din ce în ce mai mult. Dar uite, asta ne apropie mai mult, culmea. Culmea, că ne apropie mai mult, dar poate o să reușim să ieșim și din acest cerc vicios până la urmă. Așa este. Dar să creăm așa un pic echilibru, să ne folosim noi de tehnologie, să nu se folosească tehnologia de noi, corect. Ce cazuri ați avut până acum? V-ați lovit de cazuri legate, să spunem, în urma unor accidente sau de copii cu dizabilități? Deci, voi aveți acum cabinetul de Întecuci, da? În județul Galați. Cabinetul Întecuci, în județul Galați. Cazuri sunt de tot felul. Eu lucrez în special cu mame și copii. Poate și din cauza că sunt femeie, cam așa au venit cazurile. Lucrez și cu bărbați, nu e o problemă asta, dar sunt multiple. De exemplu, la accidentări, foarte multe, pentru că este o zonă legumicolă și aici au foarte mulți oameni din zona au solari sau lucrează mult, produc multe legume. În sere, probabil, nu? Foarte în sere, da. Ei lucrează foarte mult cu corpul și atunci au probleme cu spatele, cu coloana, da, probleme lombare, probleme cervicale și atunci intervin, de exemplu, în timpul verii sau a toamnei, tot felul de blocaje din punctul ăsta de vedere osteomuscular. Și atunci, da, vin la nevoie de blocăm. Sau mai lucrăm, de exemplu, cu sportivi de performanță, care atunci când se accidentează, vin și apelează la terapia Bowen pentru asta. Ce alte cazuri? Tot felul de cazuri. De exemplu, la copii. Sunt probleme pe imunitate, da? Sunt probleme, mă sună cineva și de asta sunt probleme pe imunitate, sunt probleme cu apetitul, sunt probleme cu somnul, sunt probleme cu constipația, diverse probleme sau de aliniament. Am lucrat foarte bine și pe displazie de șoldă, pe colici la bebeluș, pe reflux. Asta e frumos la terapia Bowen, că ea acoperă o paletă largă. Care sunt beneficiile terapiei Bowen, Magda, pentru copiii cu dizabilități? Și când spun copii cu dizabilități, mă îndrept în mod special, recunosc, către copiii care au diagnosticul de autism sau ADHD. Sunt mămica unui băiețel diagnosticat cu autism la 2 ani și 7 luni. Este mult mai bine acum, are 4 ani și ori, dar trebuie să facem terapie în mod constant pentru a fi și mai bine. Este încă non-verbal, dar cred eu că vom reuși la un moment dat să fie bine. Ca părinte, normal că
ne gândim tot și facem tot ce ține de noi să ajutăm. În ceea ce privește pe copiii cu dizabilități, există aici mai multe componente. Eu, în general, tratez gratuit și mama, de obicei, atunci când fac terapie, pentru că știu că este foarte important ca mama să fie susținută. Da? Nu sunt momente ușoare și de multe ori mamele se simt depășite de această situație, mai ales că terapiile sunt limitate. Dacă imaginează că tu acolo te lupți cu aceste limite, dar aici în România este cu atâta mai greu pentru că, și mai ales în orașele mici, știi? Da, în așa este. Variantele care sunt oferite sunt foarte, foarte puține. Da, terapia Bowen ajută foarte mult. Există protocoale dedicate, există protocoale pentru copii cu sindrom Down, cu ADHD, cu afecțiuni din spectru autist, care funcționează foarte bine. Deci, în primul rând, copiii sunt mai relaxați, au un somn mai bun, deci crește cantitatea și calitatea somnului, încep să facă contact vizual, capacitatea motrică crește. Încep deja, eu am avut cazuri în care au început deja să lege foarte bine cuvintele, pentru că știm că există o întârziere de limbaj, da? Ei nu reușesc să asocieze, da? Limbajul verbal a ceea ce vor să transmită, arată foarte mult, sunt foarte gestuali, da? Deci reușesc, încep să vorbească, să lege cuvinte, să lege propoziții. Asta din experiența mea, din ce am observat eu. Pe de altă parte, mai există un mare avantaj că crește cumva interesul și pentru interacțiunea socială. Deci cumva ceea ce este foarte important. Este foarte important. De fapt, asta este una dintre caracteristicile care închide foarte mult familiile care au un copil cu dizabilități, că ceilalți nu acceptă, nu știi cum să te duci către ei, nu reușești să tratezi nici măcar părinții ca pe niște oameni normali și, în general, aceste familii sunt date un pic la o parte și nu mai sunt integrate în societate. Da? Fără asta se întâmplă. Trebuie să discutăm despre asta, trebuie să tragem un semnal de alarmă. Da? Și copiii cu dizabilități au părinți, au familii extinse care suferă din cauza asta și poate ar trebui să ne gândim mult mai mult cum să susținem și noi. Da? Și nu să tragem perdeaua. Am văzut foarte la geam, să teste geam, să o dăm la o parte și să ne mai uităm și să înțelegem, da? Așa este. Am observat, cu siguranță știi și tu și vezi și ai văzut ai observat aceste reacții de care voi vorbi în câteva secunde pe grupurile copiilor cu autism din România, unde cu siguranță și le mulțumesc și eu celor, pentru că și eu am cerut la rândul meu sfaturi atunci când am avut nevoie și nu știam cum ar trebui să acționez. Da. Sunt mame încercate, exact cum spuneai tu mai devreme, sunt mame care, din punct de vedere psihic, nu mai fac față. Sunt familii care poate nu mai au părinților, da, bunicii, nu mai sunt în preajmă sau nu mai au un alt sprijin care să-i ajute să poată să mai stea cu părinții la muncă sau dacă e decât unul la muncă și e nevoit să rămână în îngrijirea copilului, atunci lucrurile se schimbă. E clar că este și presiunea care vine din spate din punct de vedere financiar și atunci oamenii aceștia sunt încercați foarte mult. Nu spun că nu se poate să se treacă peste, dar e greu să găsească un echilibru. Am văzut asta. Iar copiii, nu doar cu autism, copiii sunt copii. Copiii nu este vina lor ca o anumită reacție, este vina lor că poate nu reușesc să aibă un somn bun noaptea. Eu am trecut și trec prin experiența aceasta încă și folosim acum, spre exemplu, melatonină, Magda. Bineînțeles, dată de medic, ca să reușim să-i creăm un echilibru între ceea ce înseamnă ziua zi și noaptea noapte. Da.
De asta ziceam că există aceste protocoale care sunt dedicate, însă în funcție de organismul fiecăruia, de contextul familial, de dispoziția emoțională a fiecărui copil, a părinților în general, pot să fie progrese extraordinare. Totul depinde de cât de mult își doresc câteodată și părinții, știi, să găsească vindecarea copilului. Pentru că la un moment dat lasă mâinile jos. Deci este important să se meargă pe acest drum și să nu cedăm de la primele semne, să mergem cu încredere. Deci dacă începem pe un drum, să mergem cu încredere și să nu ne așteptăm acum ca după o ședință să avem minuni. Da? Deci să fim conștienți că trebuie să acordăm o șansă până la capăt. Da? Și de asta prefer să susțin foarte mult și părinții din punctul ăsta de vedere, pentru că ei, în primul rând, trebuie susținuți. Uite, avantajul terapiei, de exemplu, în Anglia, acum nu știu dacă mai este de actualitate, este că este decontată de stat. Și este un mare avantaj, adică se poate beneficia de terapie în mod gratuit. Acum, în România, bun, eu nu consider că încă este o terapie scumpă, este o terapie accesibilă, se face o dată pe săptămână, deci ședințele se fac săptămânal, nu se fac în fiecare zi, e confortabilă și pentru familie, și pentru copil. Deci, este o terapie care chiar are foarte multe beneficii și accesul la terapie este foarte important. În același timp, există niște indicații pe care le dăm după terapie și încurajăm și părinții și copiii și părinții practic să supravegheze respectarea lor. Da? Contează foarte mult hidratarea, mișcarea, ieșitul în aer liber, oxigenarea cărului, asta contează foarte mult și noi ținem foarte mult la indicațiile astea, da, după terapie. Da, nu, aici ai dreptate. Într-adevăr, perioada aceasta a pandemiei care a afectat pe toată lumea, nu contează că vorbim de cei care sunt în țară sau sunt peste hotare, încearcă pe toți, în diverse forme. Adică văd și eu la David, contează mult ieșitul ăsta, plimbatul un pic, știi, să ia aer, nu poți să-l ții doar între patru pereți, să nu te întrebi atunci dacă acel copil poate nu mai... Nu zic că asta este cauza, că e clar că eu fac tot posibil, încercăm să facem tot posibil să creăm acest echilibru, dar poate sunt alții care nu pot sau nu fac magna, pentru că nu înțeleg că există o strânsă legătură între implicarea ta ca părinte realmente și puterea ta de a spune că nu cedezi, trebuie să ai răbdare, infinită răbdare, pentru a te lupta pentru copilul tău. Copilul ăla are nevoie de noi. El nu are de unde să-și ia puterea și sprijinul ăsta. Da, eu cred foarte mult pentru toți părinții care au copii cu probleme. Acum, poate nu ne referim neapărat la dizabilitățile acestea un pic mai greu de dus, da? Așa cum este David. Dar pentru cei care au copii care răcesc pe timpul, de exemplu, da? Lor le trebuie un antrenament psihologic. Ei au nevoie de oameni care să-i susțină, fie că este medic, fie că este terapeut, care să-i susțină din punct de vedere psihologic, ca ei să poată să își dea această șansă, să meargă până la capăt. Pentru că dacă nu are acel suport psihologic, el cedează și atunci copilul nu mai primește. E foarte simplu. Deci de asta pentru mine, susținerea părinților este foarte importantă, pentru că dacă părintele înțelege, atunci și copilul are o șansă. Uite, mi-aduc aminte că, uite, la locul de joacă pe care l-am avut aici în Tecuci, bun, acum cu pandemia am înțeles, asta este, da. O să vină și vremuri mai bune, Magda, nu îți face griji. Asta e clar. Am avut un copil care avea o afecțiune din spectru autist, da, deja destul de avansată, care a venit la acest loc de joacă, dar nu stătea mai mult de, dacă nu mă înșel, cred că avea pe ceas jumătate de oră, deci era fix. La jumătate de oră el ieșea, nu mai pleca. Îi făceam și baon, da? Îi făceam eu, Adi, dacă era acolo. Și încet, prin susținerea acelui părinte, prin discuții, prin atragerea către activități potrivite și, în primul rând, prin acceptarea lui,
au fost niște progrese extraordinare. Acel copil nu mai vrea să plece de acolo. Deci se integrase și începea să socializeze deja cu alți copii. Pentru că asta după câte ședințe, Magda? Cât a durat? Cât a fost aproximativ? Ca perioadă? El a primit destul de puține ședințe de primea la locul de joacă. De exemplu, și la cabinet, când sunt copii, se joacă în timpul terapiei, da? Pe adulții întindem dacă este nevoie, dar copiii se joacă. Da? Noi le facem mișcări în timp ce ei se joacă. Pentru că joaca este o relaxare pentru ei. Nu trebuie să ținem forțat pe pat ca să le facem mișcările, da? Dar dacă acceptă ei să se urce pe pat, e bine. Dacă nu, le facem în timp ce se joacă, în absolut orice poziție. Asta nu e o problemă. Îmbunătățirea au fost după 3 ședințe. Nu s-a terminat protocolul, au intervenit mai multe lucruri, dar au fost îmbunătățiri. Plus că el era un copil care era pe medicație, da? Lua foarte multe medicamente și avea probleme cu constipația, da? cu tranzitul și din punctul ăsta de vedere se reglează iar foarte multe. Pentru că terapia este o terapie complementară, terapia Bauer. Nu este o terapie care spune, gata, nu, faci numai terapie, ai întrerupt orice medicație, merge mână în mână cu orice tratament și când se observă îmbunătățiri, întotdeauna trimit la medicul curant și spun, spuneți că ați avut îmbunătățiri, reglăm, încercați să reglați medicația din punctul ăla de vedere și să mergem în continuare. Întotdeauna se face așa, nu se trece peste deciziile medicale. Da? Magda, spuneai și vorbeam noi înainte de a avea acest live, sunt terapeuți Bowen și în afară, nu doar în România. Și vorbim de terapeuți români. Chiar mulți. Chiar mulți. Îi întâlneam pe la cursuri, ei trăiesc în străinătate, veneau să școleau la fel în România și acum avem o listă importantă de terapeuți care lucrează în străinătate și sunt peste tot în Europa. Există terapia Bowen peste tot, da? Trebuie doar căutat pe internet. Dacă cineva din cei care ne urmăresc au nevoie să știe, să afle numele și contactul unor terapeuți din altă țară decât cea din România, pot să-mi scrie, să mă contacteze. Da, vom lăsa acolo probabil detaliile după ce... Când mai ai timp, când o să ai timp, clar, pentru că știu că sunteți prinși și voi totuși în perioada aceasta și aveți o superbă fetiță să vă trăiască, e normal, trebuie să petreacă timp și cu mami și cu tati. Da, ei, o domnișorică, e adevărat, nu-mi vine să cred cum trec ani. O să mai facem astfel de întâlniri, Magda, cu acordul tău. Pentru că știu sigur că discuțiile acestea pot aduce un plus pentru părinții care au nevoie, pentru mămicile care trec prin momente dificile și care se gândesc ce fac, nu știu încotro să iau, ce ar trebui să mai fac. Poate multe se gândesc că numai prin medicamentații se rezolvă tot. Nu. Eu nu cred că nu mai putea așa. Sunt profund recunoscătoare că am privilegiul să practic această terapie. Este o terapie profund vindecătoare, care se adresează multor probleme și dacă oamenii și-ar da seama și-ar fi conștienți de ce putere mare există în corpul și în organismul nostru, n-am mai avea nevoie de nimic, totul ar fi la îndemână, gratuit. N-am mai cheltui bani pentru asta. Dar trebuie să redescoperim. Eu cred că am uitat. Noi trebuie doar să ne reamintim asta. Magda, pentru că nu vreau să te mai rețin foarte mult, știu bine că mai ai și alte lucruri stabilite cu ceva vreme înainte. Mi-a venit acum în minte cazul unei mămici, nu pot să-i dezvălui numele, o voi face cu acordul domniei sale, poate într-o altă zi, sau se va dori să intre chiar dumneavoastră și să ne spună povestea băiețelului dânsei. Băiatul are o formă de autism severă. A făcut, dacă nu mă înșel, și cu siguranță anul trecut, inclusiv operația aceea cu celule STEM. Da. Și non-verbal, Magda. Bineînțeles că
a făcut progrese, asta e clar, după, dar trebuie susținut tot prin terapie. Sunt anumite țări unde lucrurile merg bine, dar dificil pe alte căi, pe alte părți. Știi? Nu există, e totul perfect. Știi? Eu îi recomand terapia Bowen. Ai avut cazuri, exact, ai avut cazuri de autism sever și care în timp... Autism sever nu am avut, dar am o colegă cu care am și lucrat, pe Anca Petre la Cluj, ea lucrează și în copii, care lucrează cu asociația de autism de acolo, de copii, și a avut rezultate foarte bune. Eu nu am, adică nu sunt specializată practic pe asta, pentru că nu am avut foarte multe cazuri, dar acolo au fost niște cazuri minunate și Anca are niște povești extraordinare despre acest lucru, datate, cazul este monitorizat, autentificat, cu foarte bune rezultate cu terapia Bowen. Terapia asta este ca o minune. Eu pot să zic așa, este ca o minune. Poate vom face o astfel de întâlnire în 3 Magda, dacă nu va fi o problemă. Cu mare drag vă invit și când aveți timp. Mi-ar plăcea tare mult, pentru că, sigur, va fi o întâlnire folositoare multor părinți. Noi și aici la cabinet întotdeauna spunem, nu putem să dăm garanții, însă ne putem bucura de rezultate. Pentru că datele exterioare sunt multiple, nu avem cum să știm totul, dar merită încercat. Deci merită încercat. Da? Este o șansă. Aștept să treacă nebunia asta. Vă vom face o vizită cu siguranță, să știi. Poate și noi vouă, că ne place să cu mare drag, știi bine, mi-e dor, retrăim anii noștri cei mai frumoși ani de facultate, amintindu-ne și iată-ne acum părinți la rândul nostru și mă bucur tare mult că ne-am revăzut după atâția ani, chiar și în acest context. Vă salut cu drag și îți mulțumesc mult că ai acceptat să facem această întâlnire astăzi și să o mai repetăm. Cu tot dragul. Și sănătate și vouă, sănătate micilor și copiilor și să ne auzim, să ne vedem cu bine. Sănătate, mulțumesc mult, Magda. Mulțumesc mult și la mulți ani, repet, tuturor celor care poartă numele de Andreea și da, astăzi fiind Sfântul Andrei, ocrotitorul României. La mulți ani tuturor! Numai bine, Magda, mulțumesc frumos! Da.